ieșit la plimbare. Am ieșit la plimbare cu Sara. Este un pic rece, bate vântul, după cum se observă, destul de tare și un vânt cam rece. Nu-i voi acolo, Doamne! Hai să mergem! Sara, nu e voi acolo. Hai să mergem, hai să ne mai plimbăm. O zi destul de răcoroasă. Sara, gata, hai să ne plimbăm, să facem mișcare, să ne încălzim, că este cam rece. Nu știu câte grade sunt, dar cred că dacă sunt 10 e bine. A și plouat astăzi și nu cred că se va sfârși cu ploaia. S-ar putea să mai plouă și la noapte. Foarte frig, mie mi-au înghețat mâinile. Dacă vă puteți imagina, 19 mai. Se înghețe mâinile. Acolo e mizerie. Hai să mergem, hai ne întoarcem, că e mizerie acolo, hai. Și nu prin belți, nu prin belți, nu. Ia să vin tu. Vine. Cred că ne îndreptăm spre case dragi, nu? Cam asta a fost. Mulțumesc că participați și dați un comentariu, un like, vă răspund la orice fel de întrebări.